Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! În acest videoclip vă aduc analiza pe care am pregătit-o pentru cel de-al 420-lea episod din serialul Emanet, pe care publicul îl așteaptă cu mare entuziasm și curiozitate. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să activați notificările și să distribuiți videoclipul nostru înainte de a trece la videoclipul nostru. În timp ce Yaman se află în cameră, se gândește la momentele în care a vorbit cu Seher despre copiii săi în trecut. Între timp, Seher este în cameră. Când Yaman vede papuci mici, el crede că Seher este însărcinată. Cu toate acestea, Seher spune că nu este însărcinată și se gândește la papuci pentru viitor. Ulterior, și-a cumpărat o etichetă în cazul în care va avea un fiu în viitor. Numele lui Yaln este scris pe amprentă. Când Yaman vede acest nume, cade în gânduri pentru o clipă. Seher își face griji că lui Yaman nu îi place. Cu toate acestea, Yaman spune că îi place foarte mult și o îmbrățișează pe Seher și spune: "Tu ești totul pentru mine." Spunând că va da un telefon după ea, pleacă furios lângă Seher. Când Cenger vede și întreabă ce s-a întâmplat în timp ce pleacă, Yaman spune ce a făcut Seher. În timp ce Yaman încearcă să-și răzbune fratele, Seher vrea să păstreze în viață numele fratelui lui Yaman, numindu-și copilul Yaln. Cenger, pe de altă parte, îi spune lui Yaman să aibă încredere în lege în loc să-l răzbune pe fratele lui Yaln. El mai spune că, răzbunându-se, va face rău nu numai familiei lui Mamolu, ci și celor care îl iubesc. Cu toate acestea, Yaman este foarte hotărât și răspunde spunând: "Aceasta este soarta celor care mă iubesc." Între timp, Nedim vine și spune că așteaptă vești de la oamenii săi. În acel moment, îi cheamă pe bărbații de lângă Idris și îi informează despre situație. Cu toate acestea, Idris înțelege situația și își dă seama că Yaman încearcă să strecoare un bărbat lângă el. Cu toate acestea, nu îl prinde pe bărbat doar pentru a-l ține pe Aziz într-o situație dificilă. În timp ce Yaman caută să se răzbune în conac, Seher încearcă să planifice căsătoria lui Zia. Între timp, Duigu și Ali și-au început pregătirile pentru nuntă și logodnă. Sentimentul s-a vindecat și totul merge foarte bine. Cu toate acestea, tocmai în acest moment, Duigu primește un telefon. El este doctorul la telefon și spune că a amestecat rezultatele lui Duigu. Când Duigu întreabă rezultatul real, medicul răspunde: "Nu vei mai putea avea copii." Duigu este foarte supărat și nu știe ce să facă. Pe de altă parte, bărbatul lui Yaman vine în camera lui Idris pentru a afla locația lor și ia telefonul. Totuși, tocmai când era pe punctul de a arunca postul, Aziz vine și întreabă ce face. În timp ce Yaman își face planuri pentru răzbunare, Seher este pe cale să vină de partea lui Yaman. Aziz îl prinde pe bărbat și ia telefonul din mână și vorbește cu Yaman. Când Aziz spune: "Credeai că a fost atât de ușor să mă prinzi?", Yaman se înfurie foarte tare. Aziz spune: "Nu vei putea scăpa de mine, te voi găsi și te voi omorî." Chiar în acest moment, intră Seher. Deși Yaman crede că Seher a auzit totul, Seher nu a putut înțelege evenimentele. Ulterior, ea spune că a luat data anunții lui Seher Zia și că trebuie să înceapă pregătirile. Apoi Nedim îi lasă pe Yaman și pe Seher singuri. Seher, pe de altă parte, spune că vrea să facă lucruri la care a visat în trecut pentru fratele ei Zia. Nu a putut să asculte muzica pe care dorea să o asculte la propria nuntă, iar Zia spune că cu siguranță vrea să o cânte la nunta fratelui său. În timp ce Yaman ascultă melodia, o îmbrățișează pe Seher și începe să danseze. Seher își sprijină și capul pe pieptul lui Yaman și spune: "Pot rămâne așa pentru totdeauna." Yaman spune că nu mă voi plânge niciodată. Cu cât Yaman vorbește mai mult cu Seher, cu atât se teme că va ajunge la închisoare când Yaln își va răzbuna fratele. Cu toate acestea, visele lui Seher nu se vor împlini din cauza focului răzbunării lui Yaman. Yaman nu-și poate îndepărta mintea de dorința de a-și răzbuna fratele. Pe de altă parte, Aziz l-a prins pe bărbat. Totuși, Idris a început imediat să-l bată pe bărbat. Aziz, în schimb, s-a săturat de greșelile lui Idris și îl avertizează pe Idris să fie mai atent. Pe de altă parte, Duigu, care a fost aproape distrusă de vestea primită, nu știe ce să facă. Era foarte supărată și plângea. Dar nu vrea să spună nimănui. Oamenii de acasă discută ce muzică să cânte la nuntă.
Când văd starea tristă a lui Duigu, ei întreabă imediat ce s-a întâmplat. Cu toate acestea, Duigu trece peste situație spunând că este obosită. Apoi se duce încet în camera ei și continuă să plângă. Apoi Yasemin merge la sora ei. Când întreb ce se întâmplă, Duigu spune totul. Yasemin este, de asemenea, foarte trist. Duigu, în schimb, se gândește cum îi va explica mai întâi situația lui Ali și apoi celorlalți. În acel moment, Ali vine în camera lui Duigu. Ali este îngrijorat. Duigu, pe de altă parte, îl trimite înapoi pe Yasemin spunând că încercăm o rochie. În timp ce toată lumea are de-a face cu pregătirile, apariția unei astfel de situații îl afectează profund pe Duigu. În conacul care cale, Yaman se teme că Seher va afla ce s-a întâmplat. Apoi Cenger îi aduce cafeaua lui Yaman și întreabă ce s-a întâmplat. Yaman povestește despre visele lui Seher. El spune că îi este frică că fericirea lui Seher va fi în pericol. Cenger, pe de altă parte, spune că ceea ce vrea Yaman să facă este greșit. Deci spune că dacă merge după această răzbunare, îi va spulbera pe toți cei dragi și această familie. Yaman este foarte hotărât. El spune că cu siguranță nu va renunța la ceea ce va face. Seher, fără să știe nimic, este ocupată să plănuiască nunta fratelui ei. Când Yaman vine la el, îi spune toate planurile. În acel moment, Zia și Cici vin. Zia este foarte entuziasmată și nu știe ce să facă. Îți spune că a te îndrăgosti este un lucru foarte interesant. Apoi îi spune lui Zia Yaman, mi-aș dori să putem face o nuntă împreună. În acel moment îmi vine în minte ceea ce a spus Seher. Duigu, care se pregătește pentru cealaltă nuntă, vine la Ali să povestească ce s-a întâmplat. Dar nu știe cum să spună. Ali, în schimb, se teme de ceea ce va spune Duigu. Chiar dacă vrea să spună emoție, nu o poate spune. Ali, în schimb, speculează, dar ceea ce s-a întâmplat nu este deloc ceea ce se aștepta. Duigu nu poate spune ce s-a întâmplat după atitudinea lui Ali. Între timp, Ali se uită la cum vor fi invitațiile. Îi arată lui Duigu și Decid. Ali este foarte fericit. Vorbește despre ce vor face în viitor și despre cum se vor juca copiilor. Duigu este devastată când aude visele lui Ali. Cea mai mare îngrijorare a ei este dacă Ali o va iubi atunci când va afla că nu poate fi mamă. Duigu, pe de altă parte, nu-i poate spune asta lui Ali pentru că știe cât de mult o iubește Ali. Aziz îl caută pe Sadri. Deși și-a găsit prietenul Tark Sadri, bărbatul a murit în urmă cu un an. Au dispărut și singurele dovezi care dovedesc că nu era vinovat. Când vine la Dris și povestește situația, Dris spune că este foarte trist. Idris înnebunește când Aziz spune că nu mai există o soluție și că trebuie să-și grăbească munca pentru a pleca în străinătate. Când Aziz spune că decizia sa este definitivă și părăsește camera, Idris strigă insulte. Aziz, pe de altă parte, este suspicios de cuvintele lui Idris și îi cere prietenului său ajutor pentru a investiga ce a făcut Idris în ultima lună. În timp ce Zia și Cici aleg ce să poarte la nuntă, Yaman și Seher sunt fericiți să-i vadă. Tot ceea ce spune Seher este blocat în inima lui Yaman ca o săgeată. Apoi Zia și Cici îi cer ajutor lui Yaman și Seher pentru că ei cred că nu știu să danseze. Yaman acceptă această ofertă. Yaman spune că te vei uita în ochii persoanei dragi doar în timp ce dansezi și începe să dansezi ținând-o pe Seher. Începe să se uite cu fanii în Cici cu Zia. Cu toate acestea, nu există muzică în timp ce Yaman și Seher dansează. Chiar atunci, Neslihan vine și pornește muzica de pe telefonul ei. Prieteni, am ajuns la sfârșitul acestei părți. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a vedea mai multe videoclipuri. Ne vedem în alte videoclipuri. Ai grijă de tine! Pa!